În momentul în care trăim într-un sistem rasist, nu există să fii nerasist. Fie ești rasist, fie ești antirasist. Nu există cale de mijloc, nu poți fi neutru. Pentru că în situații de opresiune și de injustiție, a fi neutru înseamnă a fi de partea opresorului. Bună seara! Astăzi vom vorbi despre blackface, care reprezintă o practică rasistă pe care o întâlnim adesea la televizor în România. Foarte multe emisiuni de la Te cunosc de undeva, Dansez pentru tine, Bravo I Still, inclusiv filme cum ar fi Undeva la Palilula, folosesc această formă de reprezentare care istoric și contemporan este considerată a fi rasistă. Se pare că în România nu se înțelege de ce blackface este o practică rasistă și de ce nu ar trebui să continue, în ciuda discursului contemporan în materie de blackface și nenumăratelor exemple de vedete, figuri politice care au fost prinse făcând blackface și care au avut de tras ponoase în urma acestui act rasist. În descrierea acestui video veți găsi resurse și sursele pentru fiecare lucru pe care îl spun, unde puteți să citiți mai mult despre fiecare concept pe care îl folosesc și pe care îl prezint sumar în acest video. Vreau să folosim o definiție sociologică, o definiție politică pentru rasism și să-l diferențiem de prejudecată. Prejudecata poate fi o opinie sau un sentiment preconceput, ce poate avea fie valoare favorabilă, fie infavorabilă. Reprezintă opinii sau sentimente iraționale și ostile împotriva unui grup social, se poate manifesta printr-un comportament personal sau individual negativ față de persoane dintr-un anumit grup social. Când vorbim de rasism, există o componentă de putere ce trebuie luată în considerare. Rasismul îl înțelegem ca un sistem de opresiune bazat pe putere, ceea ce înseamnă că este nevoie de două elemente pentru ca rasismul să existe. Prejudecata rasială și puterea socială, culturală și sistemică de a codifica și întări aceste prejudecăți la nivel societal. E nevoie de putere pentru a crea categorii rasiale și pentru ca anumite grupuri să fie dezavantajate, iar celelalte dezavantajate. În lipsa puterii nu putem vorbi de rasism. Iar Weber definește puterea ca fiind capacitatea de a-ți exersa propria voință asupra celorlalți în ciuda rezistenței acestora. Aș vrea să vorbim despre politici de reprezentare, despre puterea culturală pe care o are rasismul și cum rasismul este întărit și a fost consolidat de-a lungul timpului întocmai prin politici de reprezentare. Și aici vorbim despre cine a avut puterea de reprezenta și în ce fel a folosit-o. Stuart Hall este considerat părintele studiilor culturale. El a vorbit foarte mult despre rasializarea celuilalt, despre politici de reprezentare. Ce înțelegem prin celălalt? În sociologie există un concept și în antropologie, în studii culturale, există un concept de otherness, în traducere liberă, alteritate. Alteritatea reprezintă rezultatul unui proces discursiv prin care un grup dominant, noi, sinea, construiește unul sau mai multe grupuri dominate, ei, celălalt, prin stigmatizarea unei diferențe reale sau imaginate, prezentate ca fiind o negare a identității și astfel un motiv sau pretext pentru potențiale acte de discriminare. Pentru politici de reprezentare este nevoie de construirea înțelesurilor. Ce înțelegem prin înțeles, prin sens, prin semnificații? Există o definiție antropologică. Cultura depinde de sensul dat lucrurilor prin atribuirea de poziții diferite într-un sistem de clasificare. Marcarea diferenței devine astfel baza acelei ordine simbolice pe care o numim cultură. Și diferența asta are o valoare ambivalentă, poate fi negativă cât și pozitivă. Diferența este necesară pentru producția de înțelesuri, de semnificații, pentru formarea limbii și culturii, pentru formarea identităților sociale și pentru construirea unui simț subiectiv al sinelui. În același timp, diferența poate fi catalogată și drept amenințătoare, periculoasă sau ca o formă de ostilitate și agresiune față de celălalt. Naturalizarea și rasializarea diferenței contribuie foarte mult la crearea, consolidarea acestui sistem de opresiune pe care îl numim rasism. Stuart Hall spune că explorarea și colonizarea Africii au produs o explozie de reprezentări populare, folosindu-se de tot felul de mecanisme de reprezentare ce rasializau celălalt african. Astfel, europenii au fost capabili să atingă cea mai mare parte din populație. Când vorbim de aceste politici de reprezentare, le vedem în cărți, le vedem în rasism științific, în ceea ce numeau ei știință în secolul 17, 18, 19, le vedem chiar și în reclame. Este o reclamă la săpun de la compania Pierce
Astfel de reprezentări, alături de rasismul științific, de felul în care au fost conceptualizați africanii sau persoanele de culoare, pentru că nu numai africanii, dar în principal africanii de către europeni, contribuie tocmai la această imagine, această conceptualizare a persoanelor de culoare ca fiind inferioare, primitive, nedezvoltate, necivilizate, punând astfel diferențele astea de cultură, punându-le pe o scară unde europenii reprezentau civilizația supremă, iar celelalte civilizații erau primitive. Nu ajunseseră la aparent acest avans de civilizație pe care l-ar fi avut sau pretindeau că l-aveau europenii la vremea respectivă. De ce au făcut europenii asta? Voiau resursele pe care le aveau continentele pe care încercau să le colonizeze. Resurse pe care le-au furat și continuă să le fure până în ziua de astăzi, pentru că în continuare exploatarea Africii este foarte reală până în ziua de astăzi. Și atunci, ca să justifice colonizarea și actele barbare și violente pe care le foloseau împotriva populațiilor colonizate, au inventat aceste stereotipuri, au inventat aceste idei conform cărora persoanele de culoare aveau nevoie de salvarea europenilor pentru că cultura lor nu era suficient de avansată. Ceea ce nu este neapărat real, pentru că culturile acestea erau diferite. Multe dintre ele erau realmente la un nivel de avans, poate și tehnologic, atât de înalt față de europeni. Însă ce au făcut europenii din nou a fost să distrugă multe din scrierile și nu numai scrierile, din toate izvoarele istorice pe care le aveau de cunoașterea produsă de secole și chiar de milenii de aceste popoare, astfel încât să pară că popoarele astea nu aveau acea cultură, iar dincolo de asta, acolo unde le convenea europenilor, și-au însușit cunoașterea produsă de aceste popoare, fără să dea credit. Un exemplu foarte bun este în psihologie, de exemplu. Multe din teoriile lui Jung, și nu numai a lui Jung, piramida lui Maslow, de altfel, împrumută fără credit cunoaștere generată de popoare indigene. Prin toate formele astea culturale de reprezentare rasistă, europenii au dezvoltat un regim rasial. Logica din spatele naturalizării diferenței este simplă. Stuart Hall spune: dacă diferențele între oamenii albi și oamenii de culoare sunt de ordin cultural, atunci acestea sunt predispuse la schimbare. Dar dacă diferențele sunt naturale, atunci acestea transced istoria, devin permanente și fixate. Naturalizarea diferențelor devine atunci o strategie de reprezentare destinată să fixeze diferența și să o consolideze pentru totdeauna. Acum, aici când vorbim despre diferență, nu vorbim despre diferență dintr-un punct de vedere neutru, pentru că diferența există în societate, diferențele culturale există în societate. Și e normal să existe și ar trebui să ne bucurăm de diversitate și să o apreciem. Dar când vorbim de politici de reprezentare ale albilor, vorbim de diferență care este din nou conceptualizată ca degradare, ca umilire, ca infantilizare și primitivizare a omului de culoare. Pentru a face lucrurile astea, ai nevoie de stereotipuri. Și aici vreau să facem un pic diferența între tipuri și stereotipuri. Generarea de tipuri este necesară pentru producerea de înțelesuri, pentru că ai nevoie de diferențiere ca fiecare lucru să aibă un înțeles diferit. Dar în momentul în care adaugi o valoare moralizatoare sau o valoare morală la această diferență, ajungem la ceea ce se numește stereotip. Stereotipizarea reprezintă practica de a reduce, esențializa, naturaliza și fixa diferența. Stereotipizarea reduce o persoană la câteva caracteristici simple și memorabile, ce sunt exagerate și simplificate. Stereotipizarea se întâmplă numai atunci când există diferențe de putere între grupuri, deoarece, așa cum vorbeam mai devreme despre rasism, avem nevoie de putere pentru a consolida aceste stereotipuri în imaginarul colectiv. Chestia asta s-a produs în multe feluri. Europenii au avut până în 1960 grădini zoologice cu oameni aduși din Africa, erau ținuți ca animale, văzuți ca animale și conceptualizați în felul ăsta. Ultima grădină zoologică din Europa a fost deschisă în 1957, dacă nu mă înșel. Că vreau să înțelegeți că e o realitate în care oamenii de culoare erau denigrați și văzuți ca primitivi, văzuți ca exponate într-un muzeu pentru divertismentul albilor. Dacă e să ne uităm la istoria colonizării, la ce fel de acte au întreprins europenii în țările pe care le-au colonizat, vedem acte de canibalism. Când vorbesc de acte de canibalism, vorbesc și despre faptul că, de exemplu, colonizatorii britanici
au dezgropat și mâncat mumii, pentru că considerau că mumiile dețin ceva puteri mistice și că ar fi secretul pentru viață veșnică. Noua carte a lui Noble relevă faptul că pentru câteva sute de ani, cu precădere în secolele 16 și 17, mulți europeni, inclusiv nobilimea, preoții și oamenii de știință, aveau o rutină de a ingera remedii ce conțineau oase de oameni, sânge și grăsime umană ca o formă medicinală pentru absolut orice, de la dureri de cap la epilepsie. Eu vreau să vă arăt că lucrurile astea au rămas în mentalul colectiv și încă se mai întâmplă. Pentru că în România încă mai găsești extract de mumie. Trebuie să-l cumpărați pentru 32 de lei. Să mai zică cineva că e rasism în trecut. Iar dincolo de faptul că exista acest consum de mumii și, nu știu, distrugere de artefacte și așa ceva, canibalismul europenilor nu s-a oprit aici. Pentru că avem destule surse care atestă faptul că, de exemplu, atât britanicii în coloniile din insule din Caraibe, cât și belgienii în Congo, foloseau ca o metodă de tortură și de pedepsire pentru populațiile colonizate, care în viziunea lor nu munceau suficient, foloseau ca o metodă de pedeapsă amputarea și respectiv uciderea copiilor acestor populații. Sunt nenumărate surse care atestă faptul că europenii, în momentul în care nu erau mulțumiți de ce aduceau, nu știu, cum lucrau popoarele colonizate, nu știu, le amputau degete, mâini, picioare, le omorau copii. Like, asta se întâmpla. Aș vrea să vă zic că asta e o imaginație bolnavă. Dar este imaginația bolnavă a europenilor care au pus și în practică lucrurile astea. Acum, având toate lucrurile astea în minte și ținând minte că rasismul n-a dispărut, pentru că în continuare avem foarte multe statistici care ne arată că rasismul n-a dispărut. Vedem că persoanele de culoare, că, nu știu, africanii, asiaticii de sud-est, că romii, că așa mai departe, tot ce înseamnă populație de culoare, este dezavantajată social, cultural, politic. Că nu au același acces la drepturi ca albii europeni, că nu au același acces la piața muncii, la educație, la locuințe, că sunt privați de drepturi și de libertăți și așa mai departe. Avem toate aceste lucruri. Vreau să vorbim despre ce e blackface. Să revenim la politici de reprezentare. Blackface este o formă de reprezentare, o formă de artă performativă ce a început în Europa, dar a fost dezvoltată în SUA cu precădere în secolul XIX. Ce s-a întâmplat este că SUA nu avea o tradiție performativă, o artă a spectacolului autonomă de referință, cum ar fi fost la vremea respectivă opera italiană sau teatrul shakespearian englezesc. Așa că au îmbrățișat și dezvoltat teatrul minstrel ca o formă de artă pur americană. Unul dintre cei mai cunoscuți interpreți de minstrel este Thomas D. Rice, care a creat personajul Jim Crow. Jim Crow reprezintă o caricatură rasistă la adresa afroamericanilor, pe care îi picta drept bufoni, leneși, slab la minte. Rice a creat astfel nu numai un șablon pentru personajele din teatrul minstrel, ci a întărit și popularizat stereotipuri foarte periculoase despre afroamericani. Așa că s-a născut teatrul minstrel, unde au continuat foarte multe stereotipuri și au fost create și consolidate multe stereotipuri despre afroamericani. Personajul Mammy, care era o femeie afroamericană, corporală, grasă, reprezentată ca fiind bonă și foarte submisivă pentru o familie de albi, ce creștea copii albi și le servea practic ca o a doua mamă, dar era constant submisivă familiei de albi. Dincolo de asta, mai avem personajul de Coon, avem tot felul de personaje ce au fost create
în cadrul teatrului minstrel. Teatrul minstrel a durat cam 100 de ani, din secolul XIX până la începutul secolului 20. A început să scadă din popularitate la începutul secolului 20, odată cu popularizarea stilului vaudeville. Dar, deși practica blackface nu mai era atât de prezentă în teatru, ea a continuat în cinema, pe micile ecrane, mai târziu. Uite-o pe Judy Garland, asta e ea. În materie de practica minstrel și blackface, e tocmai faptul că se împrumutau aceste caracteristici fenotipice de reprezentare. Fenotip referindu-se, e un termen din genetică, referindu-se la felul în care arată trăsăturile unui om, culoarea pielii, textura părului, mărimea buzelor, lucruri de genul ăsta. Și niciodată când vorbim de blackface, nu vorbim de o reprezentare autentică a persoanelor negre de origine africană. Nu vorbim o reprezentare autentică pentru că nu putem vorbi despre o reprezentare autentică în momentul în care oamenii care fac reprezentarea respectivă nu fac parte din acea populație. Prin practica blackface, sigur, înțelegem o fascinație față de rasa neagră. Înțelegem o fascinație față de rasa neagră, dar înțelegem de altfel o denigrare a rasei negre. Constant, publicul alb se simte superior personajului în blackface, fie că el e alb sau negru la origine, personajul în blackface de pe scenă, de pe ecran. Trebuie să ținem minte că blackface își are originele în momentul în care afroamericanii erau încă sclavi. Și practica blackface încă nu s-a terminat până în zilele noastre. Personajul Jim Crow, de exemplu, despre care vorbeam mai devreme, a lui Thomas D. Rice, își împrumută numele pentru legile de segregare din SUA, ce au apărut imediat după abolirea sclaviei, după așa zisa emancipare. De ce au existat aceste reguli de segregare? Întocmai pentru ca persoanele afroamericane să nu cumva să devină egale în drepturi și libertăți cu oamenii albi, întocmai ca să fie ținuți într-un loc de inferioritate și într-o poziție de submisivitate față de europenii albi. Dincolo de asta, până în zilele noastre, stereotipurile care au fost create și consolidate prin practica blackface, prin teatrul minstrel și prin toate aceste forme de reprezentare ce implică blackface, au informat felul în care au fost create personajele de culoare afroamericane sau africane din seriale, din filme, până în epoca contemporană. Când vorbim despre discursul contemporan legat de blackface, pentru că nu s-a terminat, din păcate în continuare se face blackface și e foarte greșit. Și atunci când vorbim de asta, aș vrea să vă dau în primul rând un exemplu din Europa. Zwarte Piet este acest personaj în Olanda, Belgia, care a fost introdus în secolul XIX într-o poveste despre Moș Crăciun. Personajul ăsta nu exista înainte de secolul XIX, înainte de popularizarea blackface și teatrului minstrel în folclorul olandez, belgian, whatever. Ăsta a fost un personaj introdus în secolul XIX și de care olandezii și belgienii albi țin cu dinții. Există un discurs contemporan foarte proeminent, mai ales din partea afro-olandezilor și afro-belgienilor împotriva acestui personaj, împotriva practicii blackface, pentru că efectiv în fiecare an de Crăciun oamenii mei din Olanda și Belgia fac chestia asta, să duc pe străzi, mâncava sufletul. Duc așa pe străzi și li se pare perfect ok să facă lucrul ăsta. Deci există discurs contemporan despre blackface în Europa, nu este atât de departe. 21 de vedete și politicieni care au fost criticate pentru folosirea de blackface. Ted Danson, mare actor de comedie. L-avem pe Jimmy Kimmel și a fost criticat pentru că era rasist și transfob cu mândrie. Mai avem pe Michael Ether, care era secretarul de stat al statului Florida și care a demisionat din funcție după ce au apărut poze cu el în blackface, costumat ca victimă a uraganului Katrina. O avem pe Gigi Hadid, una din supermodelele momentului, care a fost criticată de altfel pentru că a apărut în blackface pe coperta Vogue Italia, unde femeia efectiv și-a cerut scuze Kim Kardashian.
Kylie Jenner. Deci avem niște nume destul de mari în materie de persoane care au fost prinse făcând blackface și care au primit critici și care au trebuit să-și ceară scuze pentru că acțiunile au consecințe. Ceea ce se întâmplă când tu folosești o practică rasistă în orice formă de reprezentare este că comiți o greșeală gravă. Pentru că rasismul e o fucking greșeală. Hai să cădem de acord cu faptul că rasismul e o greșeală. Pentru că dacă nu cădem de acord cu faptul că rasismul e o greșeală și că trebuie corectată, nu știu de unde putem începe această discuție. Mi se pare imposibil în ziua de astăzi să nu știi de practica blackface-ului. Să nu știi ce reprezintă, cum se face și de faptul că există critici pentru lucrul acesta. Mi se pare imposibil să fii ignorant în ziua de astăzi când atâtea vedete și atâtea personaje politice și așa mai departe au fost criticate. Când există atâta discurs împotriva blackface. Ce-mi denotă mie este că în România, de la producători de emisiuni, la oameni care apar în emisiuni, interpreți și așa mai departe, gazde TV, oamenii ăștia nu sunt ignoranți. Ei știu că asta e blackface, dar ei nu consideră lucrul ăsta important. Ei nu văd asta ca rasism. Pentru că în mintea lor, rasismul este în continuare conceptualizat drept vreau să omor toți oamenii de o anumită culoare. Ei dau această definiție foarte simplificată și minimală a rasismului, întocmai ca să nu vadă și practicile rasiste care conduc la genul de gândire care permite un genocid. Există această piramidă a supremației albilor, da? Care se termină, punctul culminant este genocid. Dar ca să ajungi la genocid, că n-ajungi să faci genocid așa, cu una, cu două, există tot felul de alte acțiuni, comportamente, politici de reprezentare, forme de discriminare care duc acolo. Începe de la indiferență, de la oameni care spun politica nu mă afectează. De la indiferență ajunge la minimalizare. Următorul nivel e minimalizarea. Unde vorbim despre faptul că am exista într-o societate post-rasială, că rasele nu ar mai conta în ziua de astăzi, deși din nou absolut toate statisticile ne arată că ele contează și că au un mare impact în ziua de astăzi. În momentul în care noi trăim într-un sistem rasist și din nou toată cercetarea, toate statisticile ne arată că trăim într-un sistem rasist, un sistem care avantajează albii și dezavantajează sistematic, instituționalizat, la toate nivelele, persoanele de culoare. În momentul în care trăim într-un sistem rasist, nu există să fii nerasist. Fie ești rasist, fie ești antirasist. Nu există cale de mijloc, nu poți fi neutru. Pentru că în situații de opresiune și de injustiție, a fi neutru înseamnă a fi de partea opresorului. De la minimizare, următorul nivel este rasismul vălit, rasismul ascuns, unde vorbim de mascote rasiste, despre tokenism. Curriculum eurocentric. Ce este curriculumul eurocentric? Gândiți-vă cum am învățat noi despre, nu știu, tot felul de continente și despre practicile din afara Europei. Pentru că noi am învățat că America a fost descoperită. Și asta e o perspectivă eurocentrică, pentru că europenii au descoperit America, dar populațiile care trăiau acolo știau că există America și nu a fost descoperită de nimeni, basically, pentru ei. Dincolo de asta, când vorbim de curriculum eurocentric, vorbim despre faptul că în România nu înveți nimic despre colonizare. Afli despre marile imperii și sunt pictate de cea mai mișto chestie care a existat în lume și colonialismul și imperialismul e pictat și conceptualizat ca fiind ceva bun în istoria lumii, ceea ce nu este. Urmează nivelul discriminării. Aici vorbim de profilare rasială, de discriminare în câmpul muncii, de frica față de persoane de culoare, de politici antimigrație, de încarcerarea disproporționată a persoanelor de culoare și așa mai departe. După nivelul ăsta de discriminare, și repet că toate aceste nivele există momentan în societatea în care trăim, există calls for violence, există îndemnări la violență. Și aici vorbim despre organizații precum Noua Dreaptă, precum Ku Klux Klan. Vorbim despre neonaziști, despre Proud Boys, despre toate aceste organizații care fac îndemne la violență împotriva persoanelor de culoare. După aceste îndemne există violența per se. Când vorbim de violență, vorbim de crime motivate de ură. Vorbim de faptul că, de exemplu, în state, poliția omoară nejustificat un număr mult prea mare de afroamericani. În România, poliția agresează, bate,
extrem de des persoanele rome. Așa că în momentul, pentru a ajunge la violență și îndemnuri la violență și discriminare, trebuie să avem minimalizare și rasism voalat și indiferență întâi. Toate aceste lucruri sunt interconectate și toate, fiecare dintre ele pune o cărămidă în piramida supremației albe, în ceea ce înseamnă rasism ca sistem de opresiune. Cu toate lucrurile astea ajungem în România, unde avem emisiuni ca Te cunosc de undeva, unde blackface e la ordinea zilei. E ca și cum n-ar putea să facă emisiunea dacă n-ar fi blackface. Uită-l pe Marcel Pavel. Ia uitați-l pe Marcel Pavel în blackface, în 2020. Ray Charles, ia uite-l pe Dan Helciuc mai făcând încă o dată blackface. Ia uitați-l pe Cerebel în blackface în 2014. Ce face Andada în blackface? S-ar putea să vi se pară că, că ăsta e Te cunosc de undeva. Ok, cool, e Te cunosc de undeva, dar ghiciți ce, mai am. Ia uitați, blackface 2010, Te cunosc de undeva Pro TV. Da? Poate vă gândiți că, Doamne, nu, dar la Bravo I Still e prima dată când se întâmplă. Este pentru că o avem aici pe Corina Sucarov în 2019. Ia uitați-o pe Silvia în blackface în 2016. La gala comunistă. Uitați-o. Ziceți, Silvia a făcut o singură dată blackface, da? Ia uitați-o pe Silvia iar în blackface în sezonul All Stars. Vă arăt aceste imagini pentru că vreau să știți că blackface e o practică recurentă la Bravo I Still. Nu e prima dată când se întâmplă. Vă reamintesc de ceea ce am vorbit mai devreme. De ce blackface e greșit. De ce blackface nu e vorba de intenție în materie de blackface. Tu poți să nu vrei să insulți și să denigrezi. Impactul, în schimb, este de insultă și denigrare. Și asta nu o spun eu, pentru că eu n-am nicio autoritate în a spune ce e blackface și nu știu ce. Tot ce fac este să dau mai departe mesajul de la persoane africane și persoane afroamericane și afrogermane și afro-române și afro de toate felurile posibile, care vorbesc despre blackface de atâta timp și spun că nu e ok și că n-ar trebui să vă mai pictați fața cu cremă de pantofi ca să reprezentați persoane africane. În timp ce editam, mi-am dat seama că aș putea să-mi iau un copyright claim de la Canal D pentru că folosesc anumite părți din videoul lor pentru această analiză. Pentru a evita orice încălcare de copyright, mi-am rugat prietenele să repete în exactitate replicile, cuvânt cu cuvânt, așa cum le-au dat Ilinca Vandici, Anda Adam și Nicoleta Dragne în cadrul emisiunii. Puteți să verificați acest lucru uitându-vă la videoclipul original de la Canal D, care va fi linkuit în descriere. Mulțumesc! Învârtim așa globul pământesc, punem degetul pe hartă și ne aflăm în Africa. Hai să punem degetul, să punem un deget pe harta lumii, să vedem dacă acoperim toată Africa. Voi credeți că dacă eu pun degetul pe Africa, o acopăr cu totul? Voi credeți că Africa, de la sud la nord, de la vest la est, e un monolit, e aceeași cultură? Algeria, Egipt, Etiopia, Nigeria, Zimbabwe au aceeași cultură? Literalmente, Africa este continentul cu cea mai mare diversitate etnică din lume, dar Bravo I Still vrea să generalizeze Africa și să reducă bogăția culturală a Africii la ceva ce și-au imaginat ei. Cum se face că Republica Democrată Congo, o singură țară din întreaga Africa, e cât jumătate de Europa? Dar noi când ne gândim la Europa, dacă vine cineva din alt continent și vine și zice, care e diferența între Germania și România? Sunt din același continent, e aceeași cultură. Ne supărăm. Și ne supărăm pe bună dreptate, pentru că nu e aceeași cultură. Dar când ne uităm la Africa, avem această ambiție prostească de a generaliza că există aceeași cultură. Pentru că, realmente, când te gândești la Egipt și la Africa de Sud, sunt o apă și în pământ, nu? Nu sunt. La celelalte fete le-au dat țări, le-au dat Irlanda, le-au dat Rusia, le-au dat Japonia. Lui Nicoleta i-au dat tot continentul. Pentru că în mintea lor, în mintea celor de la Bravo I Still, Africa, întreg continentul, are o singură cultură, nu? Prima instanță rasistă. Deci are un afro, are pielea pictată cu un fond de ten cu 20 de nuanțe mai închis, are cercei mari, are un colier foarte mare care nu prea are treabă cu Africa. Genul ăsta de colier, să văd dacă pot să dau un pic înainte să-l vedem mai mare. Genul ăsta de colier, dacă am putea să-l vedem mai drept, are mai multă zonă de Caucaz, de Armenia, Azerbaijan, zona asta.
Nu văd care e legătura cu Africa, exact, dar femeia mea reprezintă Africa. Ea susține și se bate cu pumnul în piept că susține Africa. Acest moment a fost făcut așa pe... Grabă, iar făcut pe grabă, iar făcut azi noapte. Da, Femeia mea, o să ne uităm după la niște comentarii ale ei, dar femeia mea susține că ea a făcut-o din apreciere, că ea chiar a încercat să reprezinte Africa. A făcut într-o noapte toată chestia asta. Se vede efortul, nu? Se vede efortul, pentru că atunci când faci ceva din apreciere, când faci ceva pentru că vrei să reprezinți bogăția culturală a unui întreg continent somehow, o faci peste noapte. De ce chestia asta nu e apreciere? Pentru că atunci când vorbim de aprecierea unei culturi, știi istoria culturii respective, iar când vorbim de un continent care a fost colonizat, un continent în care s-au dus lupte asidue pentru decolonizare și independență, un continent care este exploatat până în ziua de astăzi, în general, știi mai multe decât chestii superficiale pe care le interpretezi tu drept, nu știu, culoarea pielii, textura părului, nu știu, bijuterii pe care nu le-ai nimerit, rochii aia nu știu ce legătură are, dar ok, fie, nu știu în care culturi crezi tu că te integrezi aici. Dar, dincolo de asta, când apreciezi o cultură a unui popor, oricare ar fi acel popor, știi și de luptele lor pentru justiție și pentru independență și pentru decolonizare. Știi despre lupta lor pentru asigurarea drepturilor omului. Și dacă știi de aceste lucruri, știi că blackface nu este ok. Dar, cum tu nu știi, Nicoleta Dragne, lucrurile astea, ni le spui din burtă. Ne minți pe față că tu ai făcut chestia asta pentru că ai o adevărată apreciere pentru cultura africană, pe care o generalizezi și o minimizezi și o reduci la asta, la blackface, la o practică rasistă. Am câteva fete din zona aia care le știu, pe care le și urmăresc pe Instagram și mi-am achiziționat câteva costume și sunt cu mult print. Despre asta e vorba aici. Vreau să remarc chestia asta la Anda Adam. O formă prin care poți să-ți arăți aprecierea față de o cultură e întocmai să cumperi lucruri de la oameni care fac parte din cultura aia. Produse create și comercializate de oameni care fac parte din cultura aia, care știu cel mai autentic despre ce e vorba. Aia ar fi un minim, este un minim. Pentru că dincolo de lucrul ăsta trebuie din nou să ai o legătură, o cunoaștere asupra culturii, pentru că altfel nu e apreciere, este apropiere, iar în cazul ăsta vorbim din nou de o practică rasistă. Cineva din chat întreabă, wait, blackface e orice fel de portretizare a oamenilor de culoare sau doar cele batjocoritoare? Blackface este atunci când îți pictezi fața și folosești peruci care să imite textura părului african ca să interpretezi o persoană de culoare, o persoană africană. Pentru că reduci tot ce înseamnă cultura acelei persoane la culoarea pielii, la forma buzelor și la textura părului. Vorbeam mai devreme despre naturalizarea diferenței la Stuart Hall și fix asta vedem aici. O să vă reiau citatul. Dacă diferențele dintre oameni albi și oameni de culoare sunt de ordin cultural, atunci acestea sunt predispuse la schimbare. Dar dacă diferențele sunt naturale, atunci acestea transced istoria, devin permanente și fixate. Naturalizarea diferențelor devine atunci o strategie de reprezentare destinată să fixeze diferența și să o consolideze pentru totdeauna. Vedem aici diferența ca degradare, umilire, infantilizare și primitivizare a omului de culoare. Întocmai pentru că există această istoric, această origine a blackface-ului, a formei ăsteia ca o practică rasistă, întocmai de asta nu putem să divorțăm practica blackface de tot ceea ce înseamnă rasism, pentru că este fundamental blackface-ul în conceperea și consolidarea unor stereotipuri periculoase despre rasă care se păstrează până în zilele noastre. Man, părere Jenna Marbles, interpretarea ei Nicki Minaj, dă un Google. Rasismul nu este o părere. Rasismul e un fapt. Eu nu vin aici și îmi dau cu părerea, cred eu, credința mea, părerea mea e că există rasism și că asta e rasism. Nu, eu aplic aici teorii care au fost cercetate și verificate și paratestate de atâta timp și le aplic la ceea ce văd. Eu asta fac aici. Deci eu nu vin și îmi dau cu părerea, zic, cred că asta e rasism. Nu, eu iau teorii generate
de persoane de origine africană și le aplic și văd dacă se aplică. Și știți că e vorba aia din engleză, if the glove fits. Dacă se potrivește mânușă, n-am ce să-i fac. N-am ce să-i fac decât să trag concluzia că e rasism. Hai să vedem ce se întâmplă în comentarii. Da. Puneți și hashtag blackface, ca acolo, dacă tot. Ne poartă pe tărâmurile rasismului, da? În momentul ăsta e o lipsă de respect pentru cultura africană și persoanele de culoare. Ai fost rasistă. Nu știu pe Panfilie Mădălina. Panfilie Mădălina e altă concurentă în Bravo Stil. Doamne ferește, nu a fost nimic ridicol. Eu dacă aș fi avut Africa, la fel aș fi dorit o piele închisă la culoare, fără să mă gândesc că jignesc. Din contră, iubesc pielea închisă la culoare și cred că majoritatea vara rupe uleiul de măsline să ne perpelim la soare. Hai să exotizăm, hai să fetișizăm, nu? Că fetișizarea unei rase nu e rasism, nu? Ce este fetișizarea și cum contribuie la rasism? Scris chiar de o persoană africană. Ia uite, avem un video de la The Guardian, avem un video de la o tipă Kai Foster, ce mai avem? 3 reasons being called exotic is not a compliment. Uite, de la MTV Impact, că poate nu vrem să citim de la The Guardian sau de la tipa asta care pare destul de că vorbește din experiență proprie, la care adaugă literatură. Nu, poate ne ajută asta. La Gypsy la fel ne-am costumat în zona lor și nu a zis nimeni nimic de rasism și că e bătaie de joc. Ba da, Mădălina Panfilie, ba da, au zis activiștii rom, dar aici se vede că nu ai niciun fel de interacțiune cu activismul pe drepturile omului, cu antirasismul. Se vede că dacă ar fi să te întrebi, numește un activist rom, numește un activist de culoare, numește un activist african, numește un autor în materie de antirasism, n-ai ști să-mi răspunzi. Pentru că trăiești într-un sistem rasist și te bucuri de beneficiile pe care ți le acordă pielea ta albă și originea ta europeană și nu te gândești pentru o secundă că faptul că alții sunt marginalizați înseamnă că cineva e privilegiat, iar tu faci parte din grupul privilegiat. Nu a fost nimic făcut cu rea intenție și dus spre penibil. Uite, asta e altă problemă, Mădălina Panfilie. Pentru că rasismul nu ține doar de intenții. Rasismul ține de impact. Nu mă interesează ce intenții ai când impactul, rezultatul este unul rasist, este unul de dezumanizare și denigrare a persoanelor africane. Nu mă interesează. Nu mă interesează că intenția ta nu era să exclui sau să denigrezi. Mă interesează că impactul acțiunilor tale este unul care afectează negativ persoanele de culoare. Și nu trebuie să mă crezi pe cuvânt, pentru că poți să dai Google pe blackface, poți să găsești 15.000 de resurse, poți să găsești articole de reviste, poți să găsești studii academice, poți să găsești cărți, poți să găsești podcast-uri, poți să găsești videouri pe YouTube, poți să găsești conturi de Instagram, de TikTok, găsești resurse în atâtea formate, dar tu decizi că ce au persoanele de culoare de spus despre asta nu e important. Că tu, ca persoană albă, știi mai bine, nu? Please. Dacă asta nu e rasism, atunci ce e? Dacă tu îți pui propria ta gândire mai presus decât experiența de viață a persoanelor de culoare, a persoanelor africane. Ce e rasismul? Dacă nu e fix că tu te consideri superioară în gândire decât persoanele care acuză această practică de rasism. Ce e? Când toată lumea poartă peruci afro, nu se consideră mișto la adresa lor. Ba da, se consideră și de multe ori se numește blackfishing și poți să dai un Google și pe chestia asta. Nu a omorât nimeni pe nimeni, a fost în necunoștință de cauză nici de cum a parodia ghinion, pentru că revin cu piramida supremației albilor de care vorbeam mai devreme și poți să dai înapoi în video dacă n-ai fost atentă. Hai să vedem ce a avut de zis. A pus ieri chestia asta, ok. Și azi a postat acest mesaj. A blackface is more than just dark makeup used to enhance a costume. No, it's not. The blackface caricatures that everyone, including me, are against of mocked black people, dehumanizing them and portraying them as inferior. Sora mea, ai făcut ținuta de gală într-o seară, peste noapte. Nici măcar nu te-a interesat să încerci o reprezentare, nu te-a interesat să te documentezi realmente despre cultura africană, despre oricare formă de cultură africană, da? Adică nu m-a interesat ce trib alegeai, ce zonă, ce whatever. Și puteai să o faci fără să te vopsești pe față. Like, literalmente, vrei să caut blackface acum să-ți arăt? Hai că îți caut blackface acum. Hai să vedem ce se întâmplă, caut blackface pe Google.
Don't get what's wrong with blackface? Here's why. Why blackface is offensive. History and origins. How history of blackface is rooted in racism. Domination of definition, pardon. Blackface, news, research, analysis. Blackface is older than you might think. Blackface. Ai atâtea articole și tu refuzi să le crezi, pentru că tu, la fel ca colegă ta Mădălina Pamfilie, cred că știi mai bine decât persoanele de culoare care vorbesc mai bine de un secol despre de ce nu e ok practica asta. Și realmente, simplu făcând chestia asta, prin simplu fapt că tu crezi că știi mai bine decât persoanele care trăiesc această experiență de viață, pe care tu nu o să o ai niciodată, oricâtă vopseadă pantofi ți-ai pune pe față și orice perucă ai folosit, nu o să ai în viața ta această experiență de viață, tu crezi că știi mai bine decât oamenii ăia. Dacă ăsta nu e rasism, nu știu ce e rasismul. Ce e rasismul dacă nu este fix că tu, persoana albă, cred că știi mai bine despre rasism decât o persoană care își trăiește rasismul pe pielea, literalmente, pe pielea lor în fiecare zi. Sincer. In my moment last night at the gala, I tried my best to bring forward and celebrate Africa with the means I had available. Da, ai dat tot ce ai putut, că ai și zis că că ai făcut peste noapte ținuta. Mamă, ce te-ai chinuit. Mă, dar ne minte pe față, asta e problema, ne minte pe față. Zice una, e cut în 4K, o avem pe video zicând că a făcut peste noapte chestia asta, că nu și-a dat deloc interesul și acum zice că a făcut tot ce am putut mai bine. Ăsta e ce ai putut tot cel mai bine? Wow, îmi pare rău, mi-e frică să știu ce ai făcut atunci când nu-ți dădeai sinința. My outfit, accessories and makeup were all chosen to accentuate and value the beauty of the culture, not ridicule it. Ghinion, pentru că efectiv nu ai făcut asta. Chiar ai ridiculizat-o. Pentru că ți-ai pictat fața, pentru că ai folosit o perucă pe care nu trebuia să o folosești, pentru că ai folosit bijuterii care nu aveau nicio treabă cu cultura africană, oricare ar fi fost această generalizare al culturii africane, pentru că ai folosit o rochie care nu avea nicio treabă, pentru că ai făcut un dans care nu avea nicio treabă cu niciun dans din Africa. Literalmente, n-ai făcut decât să o ridiculizezi, n-ai făcut decât să reduci cultura unui întreg continent la ceva minimalist și simplist, care efectiv nu este real, este o imagine forțată creată de tine. I apologize if my moment caused offense to anyone. It was certainly not my intention. Asta nu e o scuză. Hai să zic de ce nu e o scuză. Pentru că atunci când te scuzi, nu spui că îmi pare rău dacă voi v-ați supărat. Pentru că ceea ce faci când zici îmi pare rău că te-ai supărat, înseamnă că tu nu consideri că ai greșit, tu nu ți-asumi responsabilitatea pentru răul pe care l-ai făcut, ci muți responsabilitatea și vina de la tine la omul pe care l-ai deranjat, pe care l-ai ofensat, pe care l-ai rănit. Aia nu e o scuză, simplu. Nici măcar scuze nu era capabilă să-și ceară. Efectiv, ea nu crede că a greșit, asta e problema. Că să încercăm să fim noi un exemplu, să tratăm în mod egal toți oamenii ce locuiesc la noi în țară fără discriminări. Ok, Nicoleta Dragne, de care am auzit literalmente ieri, când eu sunt activistă în drepturile omului de câțiva ani buni de zile. Deci n-am auzit niciodată de tine. Ce ai făcut tu ca să te lupți cu discriminarea din țara asta? Dăm un exemplu. Ce ai făcut tu? Dar folosești această limită discursivă, această tehnică de manipulare discursivă în care zici, vai, dar voi sunteți aia rasiști și vă luați de mine, când eu de fapt nu discriminez pe nimeni. Da, cu Nicoleta Dragne, efectiv. Vii și mă minți pe față aici. Crezi că sunt, literalmente crede că suntem proști, crede că suntem născuți ieri. Le mulțumesc celor care mi-au scris și mi-au atras atenția educat, care și-au luat din timpul lor să-mi explice anumite lucruri fără să jignească. Aici e divide and conquer, divide et impera. Dezbină și cucerește. Asta e dezbină și cucerește. Le mulțumesc celor care mi-au atras atenția în mod educat, ceea ce consider eu civilizat. Dar pe primitivii ăilalți, pe ăia care au îndrăznit să se enerveze la rasismul meu, nu vreau să-i văd. Cum adică? Cum să îndrăznești tu să te enervezi pe faptul că eu am făcut ceva rasist? O să vin și o să fac pe poliția tonului cu tine. Cum îndrăznești tu să te enervezi? Am făcut eu ceva rasist. Cum îndrăznește rasismul să te enerveze pe tine? Acesta a fost videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, dați-mi un like, dați-mi un subscribe, dați un share, dați videoul tuturor oamenilor pe care îl cunoașteți și care credeți că ar avea nevoie să afle mai multe despre rasism și despre blackface. Pe mine mă găsiți pe Instagram sau pe Twitch, aveți linkurile undeva pe aici pe ecran, dar și în descriere. Ne revedem în curând. Vă pup! Te pregătești să schimbi postul?
La cine vrei să te uiți? La cine vrei să te uiți? La cine vrei să te La uiți? orice care nu are blackface. Păi hai dăm niște alternative pentru sâmbătă seară. Ia, la cine se uită Năduța? Vreau să știu. Mă uit pe Ia, Twitch, mă uimește-mă. uit pe YouTube, mă uit pe Netflix.